Spumant cu popcorn sau cu înghețată, încercă cele mai inedite combinații și le dau notă. Rămâi cu mine pentru surprize delicioase. Popcorn cu spumant. Cum se completează gustul clasic și crocant al popcornului cu efervescența răcoritoare a spumantului? Vom afla chiar acum. Am aici un spumant brut, 100% din fetească regală, cel mai cultivat soi autohton pe teritoriul României, floreal, fructat, aromat, delicat, răcoritor, obținut prin metoda Charmat, ceea ce înseamnă mai proaspăt, cu aciditate foarte plăcută, în combinație cu popcornul, fie clasic sau cu unt, veți avea o combinație absolut ideală, fie pentru o seară la film cu prietenii sau pur și simplu o după-amiază ușor mai leneșă. Ce notă îi dau? Îi dau 9 din 10. A doua provocare este asocierea spumantului cu ouă Benedict gătit în bucătăria castelului Bethlen Haller. Hai să vedem cum se potrivește spumantul cu oul Benedict. Pentru această asociere cu oul Benedict am ales un spumant obținut prin metoda tradițională, un cupaj de Pinot Noir, Chardonnay și fetească regală, brut, ceea ce înseamnă maxim 12 grame zahăr rezidual, servit undeva la o temperatură de aproximativ 8 grade Celsius. Așadar, aici avem structură, complexitate, un postgust lung și reverberant, ceea ce asigură o asociere extraordinară cu preparatul, pentru că bulele, aciditatea echilibrează zona untoasă dată de preparat în mod deosebit de sos, dar și de ou. Nu doar se completează reciproc, dar spumantul în cazul acesta ne ajută să pregătim papilele gustative, să le curățăm astfel încât să luăm o a doua înghițitură și să ne continuăm degustarea atât a preparatului, cât și asocierea căreia eu îi ofer nota 10 cu steluță chiar. Ultima provocare și cea mai inedită este cea cu înghețată. Pentru această aventură am ales două spumante obținute prin metoda tradițională, ambele. În cazul acesta avem un brut Mysterium 100% Pinot Noir, iar aici avem tot metoda tradițională, un extra dry, ceea ce înseamnă ușor mai dulce, obținut din Pinot Noir, Chardonnay și fetească regală. Ia să vedem care este combinația, asocierea cea mai reușită. Este o asociere pe care neapărat odată în viață trebuie să o încercați. În cazul acesta este 10 din 10, eleganță, compatibilitate între structură, textură, prospețime, eleganță, ba mai mult, senzația de dulce a înghețatei de ciocolată este perfect echilibrată de temperatură și totodată de întâlnirea cu spumantul și efervescența acestuia. Ia să vedem a doua asociere. Înghețata, cu gust de caramel sărat și migdale, se potrivește absolut senzațional cu spumantul din Pinot Noir, Chardonnay, fetească regală, în versiune extra dry, ceea ce înseamnă ușor mai dulce decât spumantul de mai devreme, dar și înghețata este ușor mai dulce. Așadar, zona de dulce a înghețatei pretinde senzația de dulce pe care noi o găsim în cazul acesta în spumant. De ținut minte, în momentul în care avem asocieri enogastronomice de realizat, sunt câteva elemente principale de avut în minte. Dacă avem un preparat dulce, încercăm ca și vinul să aibă suficient de mult zahăr rezidual ca să fie în echilibru. Senzația de rece pe care o avem în cazul înghețatei este perfect echilibrată
considerată de temperatura de servire a spumantului, în cazul acesta 8 grade Celsius maxim. Dacă asocierii între înghețată de ciocolată și Mysterium roze i-am dat 10 cu steluță, în cazul acesta aș merge chiar pe 11 din 10 pentru asocierea între înghețată cu gust de caramel și migdale și spumant Jidvei, metoda tradițională extra dry. Am explorat 3 combinații inedite și am descoperit noi asocieri la care cel mai probabil nu te așteptai. Tu pe care vrea să o încerci?